Să vedem ce ne aduce energia lunii februarie pentru toți cei care aveți soarele, ascendentul și luna în Vărsător. Pentru că luna februarie este și luna voastră la mulți ani și este de asemenea și una foarte puternică din punct de vedere energetic. Nu avem nicio planetă în retrogradare. Asta înseamnă că s-au închis niște cicluri anterioare de viață, dar și că altele noi încep. Mai ales pentru voi, pentru că voi aveți Vărsătorul în casa întâi. Vom avea tranzite în această lună care vă vor duce cu atenția în mod direct pe voi către casa întâi, casa eului și a vieții la nivel general, către casa a doua a bunurilor materiale și a banilor, a stimei de sine, dar și către casa a opta a resurselor împărtășite. Pentru toți la nivel general se schimbă programul mentalului colectiv, dar și pentru fiecare dintre noi în parte. Pentru Vărsător în luna februarie vom avea după cum urmează: Mercur, planeta gândirii, Marte, planeta acțiunii și Venus, zeița frumuseții, îl vor întâlni rând pe rând pe Pluto în Vărsător în casa voastră întâi. Vărsătorul ca arhetip vorbește despre adevăr, despre eliminarea compromisului, despre detașare de tot ceea ce există pentru a avea o perspectivă obiectivă, despre libertate, egalitate, despre inovație și despre sclipire de geniu. Pluto, planeta transformării, care a intrat aici pe 21 ianuarie, vine cu moartea și renașterea ciclurilor de viață. Vine cu regenerare, dizolvă tot ceea ce anterior a fost parte din viața noastră sau ne era cunoscut și aduce noutate. Mercur este prima planetă care intră în Vărsător în casa voastră întâi și va face o conjuncție cu Pluto. Mercur este planeta intelectului, a gândirii și a modului în care comunicăm. Opinia noastră, formată în urma experienței noastre de viață, care poate fi și subiectivă. Această conjuncție pentru voi, pentru că se petrece în semnul vostru, semnul Vărsătorului, vine cu un flux de informație rapid, foarte rapid, cu sclipire și inteligență la superlativ, pentru că Mercur în Vărsător înseamnă mă gândesc în permanență la viitor, la ceea ce pot face. Gândesc foarte iute și foarte realist la ce mă înconjoară. Casa întâi vorbește despre viață la nivel general, despre ceea ce faci tu aici, de la naștere până la ultima suflare. Vorbim aici despre modalitatea prin care noi percepem viața și cum această percepție a noastră ne influențează tot ceea ce trăim și ce experimentăm. Mercur și Pluto ne dau acces la informații, la reinventare. Casa întâi vorbește și despre aspectul fizic, dar vorbește despre absolut tot ceea ce trăim, după cum spuneam, și experimentăm noi în viață. Reinventare, poate la nivel de aspect fizic, ne schimbăm gustul vestimentar. Pentru alții dintre voi este reformă, reinventare la nivel general, vreau să fiu alt om. Sau poate nevoia mă împinge acum să fiu alt om. Mă împinge energia către niște schimbări radicale care, da, pe termen lung îmi vor fi benefice. Pentru că Pluto, în esență, va sta aici 20 de ani, dar și pentru că Vărsătorul înseamnă viitor. Te reinventezi, renaști din propria ta cenușă. Iar Mercur în conjuncție cu Pluto spune îți schimbi perspectiva, îți schimbi viziunea asupra vieții la modul general, dar și la un nivel radical. Ceva se întâmplă în viața ta măreț, vor apărea schimbări și situații care te vor duce pe tine către o trezire, către îndepărtarea vălului de pe ochi, către a privi viața cu sens. Această conjuncție mai poate vorbi și despre informații care sunt manipulate sau despre cum acum pot descoperi eul meu autentic, pentru că Vărsătorul am spus că vrea adevărul și nu poartă măști. Cad măștile în această lună pentru voi. Vedeți lumea diferit, dar și voi vă vedeți vedea diferit pe voi înșivă. Mai departe, Marte, planeta acțiunii și a voinței, a determinării, a puterii, care reprezintă de asemenea și programul luptă și fugi sau supraviețuirea, intră aici în Vărsător în casa voastră întâi și îl întâlnește pe Pluto. Pluto este octava superioară a planetei Marte. Aici vorbim despre forță la superlativ, voință și determinare să-mi schimb viața radical. Pentru că asta îmi doresc și pentru că asta sunt nevoit sau mă împinge energia să fac. Marte este compulsiv,
ca energie. În consecință, pentru că Pluto poate veni și cu obsesie sau cu putere, cu manipulare, să aveți grijă să nu atrageți în viața voastră oameni care vor să vă manipuleze sau vor să dețină cumva controlul asupra modalității voastre de a gândi sau a lucrurilor pe care voi doriți să le întreprindeți. Este o lună prin care să începeți să vă recăpătați independența, să începeți să gândiți pentru voi înșivă și să începeți să descoperiți de fapt viața la un nivel mai profund, într-o manieră care acum vă este dezvăluită. Mistere și secrete acum vă pot fi dezvăluite sau această lună vine cu o energie foarte vindecătoare și terapeutică pentru voi, astfel încât să vă puteți schimba viața și să eliminați din jurul vostru, din gândirea voastră, toate acele tipare comportamentale care poate înainte v-au tras în jos și v-au ținut pe loc. Mai departe, Venus intră în Vărsător și îl întâlnește și ea pe Pluto. Venus este zeița banilor, este zeița frumuseții, este planeta care ne vorbește despre stima de sine, despre relații, echilibru și diplomație, atrage magnetic toate aceste lucruri bune în viețile noastre. După cum spuneam, schimbarea noastră la nivel fizic, transformarea noastră la nivel fizic, ceva se schimbă și în modul în care vedem viața, dar și în ceea ce privește aspectul nostru fizic sau cum ne vedem noi pe noi înșine. Venus în conjuncție cu Pluto mai vine și cu gelozie, vine și cu ceva intrigă la pachet, vine cu o iubire poate ușor obsesivă sau vine cu forță magnetică, cu magnetism, cu sexualitate, cu senzualitate, astfel încât voi să atrageți acum în viața voastră pe cineva în cazul în care sunteți singuri sau să simțiți dintr-o dată că oamenii cu care voi aveți o relație conștientă 1 la 1 sunt dintr-o dată fascinați de voi. Venus și Pluto produc fascinație pentru cei din jurul nostru, dar și pentru voi. Dintr-o dată vă vedeți altfel decât înainte. De asemenea, mai pot apărea în viața voastră dintr-o dată neașteptat oportunități de tot felul, bani care vin către voi, șanse să faceți ceea ce vă doriți, proiecte noi, colaborări noi, de care acum puteți profita din plin. Pentru că toate aceste tranzite se produc în Vărsător, indicat este să nu aveți niciun fel de atașamente, ci să priviți viața ca și când ați fi regizorul propriei voastre scene de teatru. Pentru că, spre exemplu, Venus și Pluto pot aduce intensitate foarte mare, dar această energie este foarte greu de conținut și este menită să se și stingă foarte rapid. Tot aici, în casa întâi, vom avea luna nouă din Vărsător, care aduce noi intenții, noi colaborări. După cum spuneam, acea sclipire de geniu, acea decizie foarte importantă de a schimba lucrurile, de a vă schimba viața. Ceva se întâmplă și vi se creează aceste ocazii de schimbare radicală. Această lună nouă face quadratură cu Uranus, guvernatorul vostru, care se regăsește în acest moment în Taur. Taurul este semnul confortului, al bunurilor materiale și al stimei de sine. Și în această quadratură opune rezistență într-o oarecare măsură, este o situație destul de tensionată, care spune, se întâmplă ceva nou în viața mea, dar îmi este ușor teamă să ies din zona de confort. Energia vă sfătuiește să faceți un pas înainte, să fiți îndrăzneți, pentru că se produc aceste schimbări care vă ajută pe voi în planul vostru evolutiv. Este un fel de acum ori niciodată. Energia se schimbă ulterior după ce Soarele și Mercur se vor muta în Pești. Întâi Soarele pe 19 februarie, urmat de Mercur pe 23. Soarele este energia noastră vitală. Mercur, planeta intelectului. Casa a doua ne vorbește despre iubire, dragoste de sine, stimă de sine, proprietățile mele, bunurile mele materiale, dar și relația mea cu banii. Aici îl avem deja pe Neptun și pe Saturn, care ne învață să gestionăm relația cu banii și să avem o viață bună și abundentă în planul material, dar să nu fim risipitori. Cu Soarele aici s-ar putea să existe tendința de a vă face mici plăceri sau, dintr-o dată, să vă treziți, să aveți foarte mult elan în această zonă importantă din viața voastră despre cum să faceți lucrurile să funcționeze pentru voi. Soarele în casa a doua a stimei de sine vă dă forță, vă dă vitalitate, vă dă încredere în voi înșivă să faceți și să produceți toate acele schimbări care vă bat la ușă.
Mercur, când intră aici, vine cu o ușoară confuzie, pentru că vorbim despre arhetipul peștilor, care de asemenea înseamnă a fi nelimitat, totul este posibil, este conexiunea cu divinitatea. În egală măsură este și escapismul, este și ceața mentală, este și iluzia. Astfel încât Mercur aici, în casa a doua în pești, vă poate aduce o lipsă de claritate asupra bugetului sau asupra resurselor voastre financiare. Sau să fiți foarte confuzi în legătură cu voi sau cu relația pe care o aveți. Să nu știți ce se întâmplă, să nu știți exact pe cine iubiți, cine vă iubește, să aveți așa un moment de rătăcire. Vestea bună este că Mercur în pești aduce intuiție la superlativ, aduce capacitatea de a anticipa următorii pași, aduce clar vedere, clar viziune. Este conectarea la conștiința supremă. Ascultați-vă vocea interioară și ascultați-vă intuiția, pentru că veți avea flair, veți avea acea stea norocoasă care vă va ghida pas cu pas, acea voce interioară care vă va spune în fiecare secundă ce este bine să faceți și ce nu. Pe de altă parte aici, dacă vă simțiți în siguranță să faceți ceva, este în regulă. Dacă voi simțiți că ceva nu este bine sau lucrurile nu sunt la locul lor, nu vă simțiți confortabil, este bine să evitați orice acțiune ați dori să întreprindeți. Pentru că, după cum spuneam, peștii vin cu intuiție și cu clar viziune, cu clar simțire. Este foarte bine că aveți pești aici, pentru că această lipsă de atașament asupra banilor pe voi vă face foarte prosperi și foarte abundenți. În permanență există un flux continuu aici la nivel financiar care nu se termină niciodată. Cu cât aveți mai puține atașamente sau obsesii legate de bani și de relațiile voastre de iubire, cu atât mai fericiți veți fi. Și nu în ultimul rând, pe 24 februarie avem luna plină din Fecioară, din casa voastră a 8-a. Această axă fizică-metafizică, banii mei, banii tăi, resursele noastre împărtășite, este activată. Fecioara este arhetipul meticulos, este cea care se orientează foarte mult pe micile detalii. Este perfecționismul și munca voastră, efortul depus, noi în serviciul celorlalți, dar reprezintă și relația noastră cu zona profesională, cu zona personală și nivelul nostru de energie depus în această zonă, dar și sănătatea, să spunem. Reprezintă modalitatea în care noi facem lucrurile. O lună plină vine cu încheiere, concluzie, cu modalitatea sau posibilitatea de a corecta acțiunile din ultimele 6 luni. În casa 8-a, care vorbește despre resursele împărtășite, despre contractele deja semnate, despre relațiile pe care le avem cu oamenii din jurul nostru, dar relații 1 la 1 cu partenerul de viață, partenerii de afaceri, clienții. Vorbim aici și despre asigurări, despre subiecte tabu și lucruri misterioase care acum pot să iasă la suprafață, despre psihologie, putere și manipulare, dar și despre pensie alimentară sau despre relații care pot înceta în această lună. În acest context, luna plină în Fecioară spune trebuie să fii mai atent la micile detalii și să fii mai atent la ce se întâmplă în viața ta, cu banii celorlalți, în relațiile tale, la nivel de taxe și impozite, pentru că s-ar putea să nu ai contabilitatea pusă în ordine, spre exemplu. Pe de altă parte aici, în vibrație joasă, Fecioara reprezintă exagerare, exigență, dar și critică. Poate ați fost prea aspri în contractele pe care le-ați avut sau poate ați fost prea detașați și cei din jurul vostru au profitat de bunătatea voastră. Și este o lună foarte bună în care să puneți în balanță și să readuceți echilibru în această zonă, pentru că anumite lucruri au nevoie de reevaluare. Pentru voi, în mod deosebit, este o lună de mare anvergură. Este o lună care vă deschide, după cum spuneam, noi portaluri energetice către o viață nouă. Aici avem semnul Săgetătorului. Guvernatorul Săgetătorului este Jupiter și Jupiter pentru toată lumea în acest moment se regăsește în Taur, acolo unde este și Uranus, care am spus că vine cu acel element de surpriză. Surprize care pot lua amploare în viața voastră, surprize care vă pot duce pe voi către o nouă viață sau surprize care poate au legătură cu chestiuni legale, cu călătorii pe distanțe lungi sau puteți cunoaște pe cineva care nu este de aceeași naționalitate cu voi. Pot fi deplasări în afara țării, pot fi gânduri de relocare care apar pentru voi în această lună.
Sau poate fi credința voastră, trezire spirituală, de asemenea. Văd lumea în alt fel. Uite, peștii, exact cum spuneam, peștii ne arată nouă potențialul nostru nelimitat de a fi superoameni. Accesarea câmpului de informații unde tot ceea ce ne dorim deja există. Iar voi vă puteți conecta în această lună prin Mercur în pești acolo și mai ales că există soarele în pești, veți avea forță și vitalitate în zona financiară, în relațiile voastre de iubire, să căpătați claritate, dar să căpătați și clar simțire, să știți ce vreți să faceți, pe cine iubiți, ce doriți să faceți cu banii voștri și în ce doriți să investiți. Pe de altă parte, s-ar putea să aveți o surpriză, să se întâmple ceva neașteptat, să vină niște bani către voi de care ați uitat. Mercur în pești. Și aici avem elementul aer și pe voi. Mercur în Vărsător vă aduce vouă în această lună prilejul să luați niște decizii foarte bune. Vă aduce niște idei absolut inovatoare de schimbare radicală a vieții în bine. Astrele predispun, omul dispune. Este recomandat să profitați de toate aceste lucruri bune, pentru că la capăt de drum, la final de linie, au ca sens și ca scop evoluția voastră, în esență. Avem aici grădina, numărul 20, judecata, capacitatea de a judeca limpede la tot ceea ce vreau să fac și unde vreau să mă dezvolt de acum înainte. Accesarea unor studii înalte, vă întoarceți la studii sau studiați mai mult, vă orientați către o abordare mai filosofică asupra vieții, poate. Aici avem întâlniri, grupuri sociale, evenimente pe care le veți avea în luna februarie, poate vă sărbătoriți. Avem întâlniri cu oameni importanți, oameni puternici, pe care le puteți avea în această lună pentru a stabili noi detalii, pentru a intra în anumite cercuri unde voi să vă puteți dezvolta de acum înainte așa cum vă doriți. Vorbim despre aer liber, unde este important să ieșiți, să vă conectați cu natura pentru a vă putea regenera la nivel energetic. Mișcarea este iarăși foarte importantă. Avem luna și casa 5-a, o teamă. Aici vorbim despre copilul vostru interior rănit, care s-a tot plimbat, a tot navigat prin viață, dar cu o opinie deja formată încă din copilărie, care nu vă reprezintă pe voi în totalitate. Voi sunteți eul vostru autentic și este acea lună în care să faceți click cu sufletul vostru, să vă descoperiți în adevăr, să începeți să trăiți în adevăr. Luna mai reprezintă și conexiunea cu părinții, cu casa, cu spațiul locativ, unde pot apărea schimbări. Avem scrisoarea sau contractul și remiză. După o perioadă în care nu v-ați regăsit, ați făcut mereu ce este cel mai bine pentru ceilalți, ați fost empatici și ați ajutat, este momentul să vă întoarceți către sufletul vostru și să vă armonizați voi pe interior sufletește. Pentru că toate aceste tranzite vă arată o nouă cale, vedeți, o nouă mutare. Există aici pe tabla de șah o nouă mutare pe care înainte nu o vedeați și fix asta face Mercur în Vărsător. Văd soluții acolo unde alții nu au acces. Vorbim despre eliminarea compromisului. Exact cum spuneam, Pluton Vărsător elimină compromisul, Mercur, toate planetele, Marte, Venus în această lună vă vor duce pe voi către adevăr. La nivel de contracte, de relații, de credință, lucrurile se schimbă sau poate vă schimbați spațiul locativ în această lună, închiriați, vindeți, cumpărați. Vorbim aici și despre comunicare care se schimbă, despre a relua o comunicare pentru că avem judecata sau despre a începe să lucrez la ceva nou, la proiecte noi, să gândesc într-un mod diferit. Vorbim aici despre contracte care se pot semna sau despre contracte care se pot reevalua, rescrie, redacta din nou. Mai departe, despre vești pe care le puteți primi în legătură cu părinții voștri, dacă se mai aplică sau dacă sunteți voi părinți cu ai voștri copii care acum fac un salt mental important, indiferent de vârsta lor.
Toată lumea are influența vărsătorului. Și cartea, posibilitatea să accesați abundența. Lucrurile care înainte mi erau ascunse devin vizibile. Îmi vin acele idei la care înainte nu mă gândeam, nici nu visam. Vorbim aici despre a fi un intelectual și despre a căpăta cunoaștere înaltă. Vorbim aici despre tărâm nou de explorat acum. Vorbim aici despre a fi suveran pe viața voastră și asta va face Pluto pentru absolut toată lumea, pentru voi în mod deosebit. Să vedem. Pentru Vărsător, în relații, avem Împăratul, exact cum spuneam. În zona materială avem 6 de monede și în zona emoțională avem Asul de Bâte. Incredibil! În zona voastră de relații, Împăratul spune tot. Dacă sunteți singuri, în sfârșit vă adunați emoțional și aveți încredere în voi înși vă să porniți către o nouă direcție, pentru că vă poate surprinde cineva începând cu această lună. Dacă sunteți în relații deja formate, aici puteți deveni o autoritate. Poate înainte cineva v-a subminat autoritatea sau poziția în relația pe care o aveți și începând cu această lună, este poate important pentru voi să preluați conducerea într-o anumită direcție care ține de casa voastră, de relația voastră de cuplu. Iar dacă sunteți în acea perioadă de separare, posibil în această lună să descoperiți niște lucruri care s-au petrecut cândva în relația voastră, despre care nu știați, nu bănuiați înainte și acea idee, acea informație va fi un punct decisiv pentru viitorul vostru. Energia vă spune că este timpul mai degrabă să priviți înainte și nu înapoi. 9 de monede sunt foarte bine eu cu mine însumi sau însămi. Exact asta spune și energia din casa 1. O nouă viață la nivel de relații pentru Vărsător. În sfârșit contez, stima mea de sine crește, sunt respectat și iubit, cunosc pe cineva sau în sfârșit mi-e bine mie însumi sau însămi singură dacă m-am despărțit de cineva și înțeleg că tot răul a fost spre bine. Avem aici Regele de monede, stabilitate în relații pentru foarte mulți dintre voi sau este acel moment prin care poate unii dintre voi să vedeți că deși ați fost într-o relație stabilă, ați cam fost singuri sau v-ați sacrificat atunci când nu era necesar pentru cei de lângă voi și este momentul să se echilibreze acel tip de comportament, să renunțați la frica de a nu fi singuri și la a vă respecta voi pe voi mai mult. Pajul de cupe. Noi sentimente apar aici. Poate unii dintre voi ați avut parte de parteneri care au fost deconectați emoțional de voi până acum și în această lună se reface acolo relația. Reapar sentimentele, cuvintele frumoase, apărea cineva aici care vă curtează, este interesat de voi. Amintiți-vă că veți avea această aură foarte magnetică, foarte senzuală. Dacă sunteți în relații deja formate, ei s-ar putea ca unii dintre voi să vreți să fiți singuri, să vă despărțiți de cei alături de care ați fost o lungă perioadă de timp și dacă aveți copii împreună, voi să fiți cei care vă permiteți să îi susțineți sau să apară discuții prin acea lună plină din Fecioară din casa 8-a despre cum facem, unde stabilim custodia copilului, unde stabilim domiciliul copilului și așa mai departe, dar lucrurile vor fi în armonie, nu se ceartă nimeni cu nimeni. Și aici avem 3 de cupe, bucurie. Pentru cei care ați fost implicați în relații de trio amoros, este practic ultima strigare să vă îndepărtați de așa ceva, pentru că nu vă face bine, ba din contră vă deteriorează imaginea la nivel public, dar și sufletește. Pentru alții dintre voi aveți bucuria, șansa, ocazia să cunoașteți pe cineva în relația voastră de iubire, lucrurile vor fi mai armonioase, iar pentru cei care sunteți singuri veți ajunge la un moment dat să vă bucurați că este așa. Saturn în Pești. Vedeți, aici avem Saturn în casa 8-a, pe care voi o aveți în Fecioară, unde e luna plină, care ne vorbește despre a fi în siguranță. Se întâmplă niște lucruri care trebuiau încheiate de ceva vreme și le-am tot amânat. Este momentul să fiu realist și să închei capitole din viața mea care realmente trebuiau închise de ceva vreme. Pe de altă parte, Saturn în Pești va aduce încheiere de cicluri, rezolvați niște chestiuni financiare care cumva au fost pe karmă de neam. Așa, aici mai avem
Becul și Venus. Venus vă va ajuta în casa întâi, iată, să fiți magnetici, să atrageți prosperitate în viața voastră și în relațiile voastre. Este acea sclipire de genul, după cum spuneam, acea epifanie pe care o aveți și o schimbare profundă la nivel de relații. Cineva se îndrăgostește de voi, voi vă puteți îndrăgosti în această lună, vă puteți reîndrăgosti de partenerii voștri sau veți avea o conștientizare că, după cum vă spuneam, v-ați despărțit exact la timp, că tot răul a fost spre bine. Poate alții dintre voi ajungeți la concluzia că relația nu mai merge și vă veți simți ușurați. În zona planului material, aici cumva voi ați fost mereu cu un pas în urma celorlalți sau în serviciul celorlalți mereu. Poate nu v-a păsat neapărat de bani sau poate ați muncit prea mult, fiind plătiți prea puțin. Nu v-ați știut mereu valoarea, nu v-ați apreciat la adevărata valoare. În această lună aveți ocazia să reglați această perspectivă, să vă schimbați percepția. Uite, exact cum spuneam, se încheie acest ciclu poate al dărnicii sau poate al sacrificiului în zona financiară, pentru că există aici o karmă, există aici un ciclu puternic pe care l-ați avut activ, care în acest moment se finalizează. Avem 9 ca număr. Regina de cupe. Vă veți simți foarte bine în profesia voastră, unii dintre voi. Veți avea de luat niște alegeri care, într-un final, vă bucură sufletul. Aveți ajutor sau încheiați ceva legat de karma banilor, dar prin relația cu mama. Ceva ce ați preluat de la părinții voștri, pentru că această casă a 8-a o reflectă pe cea a 4-a, unde este copilăria, trecutul, mama, tata, preponderent tata. Deci închei ceva ce mi-a fost transmis pe linie de neam cu părinții, mă reglez la nivel financiar, nu mai plătesc pentru datoriile lor în cazul în care este cazul, dar pot primi și o moștenire. Cavalerul de cupe. Încep proiecte noi, se deschid noi oportunități pentru mine, orizontul este larg și eu în sfârșit văd cu claritate acum ce vreau să fac. Primesc niște bonusuri, vin niște bani neașteptat către mine, nebunul, și o iau de la început. Este un drum nou care se deschide aici pentru voi, plin de oportunități și de lucruri foarte bune de care ar fi foarte indicat să profitați în această lună pentru a beneficia de această energie la maximum. Avem overtime și 6 de monede, asta înseamnă lucrez prea mult, sunt prea puțin plătit sau poate nu am fost plătit. Mai poate însemna și casa a 6-a, unde eu am lucrat prea mult și poate mi-am ignorat viața personală, sănătatea sau familia. Și în această lună, fie cei din jurul vostru vă atrag atenția, fie voi luați hotărârea de a petrece mai mult timp acasă sau cu prietenii sau cu familia voastră. Și este extraordinar de bine pentru că vă ajută și la nivel de sănătate. Iar aici, în această zonă emoțională, asul de monede spune tot. Suntem invincibili și imbatabili. Lucruri noi care încep. Venus aceea cu Pluto din Vărsător vă face un fel de Superman sau femeia fantastică. Puterea să facem orice. Uite, să ieșim din compromisuri. Vedeți, se încheie cicluri. Puterea să schimb viața, să las în urmă absolut tot, să renasc. 4 de spade și mi-au timp pentru mine acum să mă gândesc la tot ceea ce nu a funcționat. În sfârșit, din această lună mă pot mișca liber. Alții dintre voi aveți nevoie de mai multă odihnă sau să încetați un anume comportament, o anume deprindere comportamentală care vă face rău. Este o terapie aici, o vindecare. Asul de cupe, o vindecare. Se regenerează iubirea. Am acces la apa cosmică și la focul cosmic. Renasc. Deci Vărsătorul în luna februarie renaște la nivel de relație de iubire, la nivel de relație cu banii, la nivel de stimă de sine și pur și simplu viața se schimbă. Justiția. Cât cred că merit, atât am. Cât cred că valorez, atât sunt. Sunt ceea ce cred că sunt. Este și la nivel medical o reușită aici. Vă simțiți foarte bine, aveți această capacitate de a vă transforma în această lună, astfel încât ceilalți să nu vă recunoască. Veți fi practic de nerecunoscut. Asta în cazul în care lucrați și voi la aceste lucruri, pentru că necesită un efort și din partea voastră.
Să vedem ce ne spun talismanele. Vedeți, moneda a fost deja aruncată în aer. Credința, la nivel de credință, tot ceea ce credeți voi, dacă servește binelui vostru înalt, se manifestă. Să te bucuri de lucrurile mici și mărunte, acea casa 8-a care spune că trebuie să te bucuri de natură și de iubire necondiționată. Dacă cumva cineva nu te-a iubit până acum necondiționat și a avut vreun motiv ascuns, iese la suprafață în această lună sau începe să iasă la suprafață sau intri într-un ciclu unde tu poți să demaști oamenii care n-au fost sinceri cu tine până acum. Bună, sunt obosit. Da, 4 de spade. Aveți nevoie de odihnă, aveți nevoie de vacanță. Uite, o călătorie pe care o puteți face. Atenție la dietă sau la dependențe, dacă aveți de orice fel, pentru că puteți vindeca, puteți înțelege, puteți integra toate acele lucruri. Tichetul, biletul către fericire. Se schimbă viața voastră. Uite, acesta este Mercur în Pești, artistul din voi, capacitatea de a accesa frumusețea vieții, modalitatea lejeră de a face bani sau de a mă simți eu împlinit, stima mea de sine crește și în sfârșit pot să mă manifest la cel mai înalt potențial al meu. Bani care vin către voi, atenție, după cum spuneam, la dietă sau la alimentație, la sănătate, cineva aici este cu ochii pe voi, uite, ceva începe, se repară viața, renasc. Mesaje foarte multe pe care le primiți, poate aveți de-a face cu oameni care mereu vă cer ajutorul, cu oameni care mereu se plâng la voi, cu oameni care au fel și fel de traume. Atenție, pentru că Pluto acolo învărsător în casa 1 înseamnă foarte multă putere, dar și că atrag oameni care pot fi manipulatori și voi ar fi bine să fiți în gardă. Uite, iubirea necondiționată. Nu am avut parte poate până acum de iubire necondiționată și în sfârșit acest lucru poate deveni accesibil pentru mine acum. Vești, vizite pe care le puteți primi sau le puteți face de la cineva din trecut cu care încheiați, reglați niște conturi. Aici avem îndrăgostiții, o alegere despre schimbarea perspectivei care vă ajută pe voi acum să fiți împăratul vieții voastre și magician pe deasupra, să aveți capacitatea să manifestați foarte mult bine în viața voastră și stabilitate în altul preot. O relație de căsătorie poate fi aici o relație stabilă, poate fi aici în discuție, care trebuie reparată, trebuie discutată sau acum începe. Dacă până acum am crezut că nimeni nu mă vrea, uite că mă vrea. Cineva este nebun după tine, cineva se poate îndrăgosti sau voi vă puteți îndrăgosti. Aici aveți ceva provocări la ficat, insulină, atenție la ficat, atenție la pancreas, atenție la lucrurile toxice din alimentație sau la alcool și atenție la furie. Trebuie eliberată furia. Atenție la insulină și la hormoni. Din nou, am nevoie de somn. Doamnelor, pentru dumneavoastră, glandele suprarenale și echilibrul hormonal trebuie restaurat. Pentru dumneavoastră, domnilor, de asemenea. Atenție la somn, atenție la activitatea sexuală. O eliberare, uite lumea, mă eliberez de constrângeri, mă eliberez de karmă, mă eliberez de ghinion. Sparg ghinionul în această lună, se sparge ghinionul. Uite, mă îndrept către o viață de rege, de regină, mă eliberez, pot să fac ceea ce îmi doresc în această viață. Am asul de bâte, o ieșire cu cineva în oraș, judecata. Din nou, atenție la dietă, atenție la ficat, la colesterol. Aniversare plăcută, la mulți ani, cineva nu vrea să se aniverseze aici sau poate aveți parte de o petrecere surpriză, uite, de bucurie. Nu vă așteptați, alții dintre voi nu vă mai stresați pentru lucruri care sunt inutile, pentru că totul se rezolvă, karma, vedeți? Ați învățat deja din propria voastră experiență de viață și este momentul să vă schimbați opinia voastră personală despre viață, pentru că ați trăit viața, dar printr-o percepție căpătată. Se schimbă în perspectivă în această lună și puteți accesa eu-ul vostru autentic și viața la un nivel mai înalt, mai profund. Veți avea parte de
lucruri bune. Important este să vă aliniați pe vibrația acestora. Vă mulțumesc tare mult!